Bună ziua, Zeus astăzi va face a doua băiță la mare. Așa, băiatul lui tata cu minte și intră la apă singur, tata, da? Face băiță, Zeus, fugi cu el, că atunci fuge și el. Bravo, băiatul, bravo! Vai, ce-i place lui copilul! Bravo, Zeus! Zeus face băiță, da? Vai, ce fain face Zeus băiță! Bravo, tata! Hai la tata, hai da! Ia, face Zeus băiță, tata, da? Hai da, Zeus! Hai da, tata! Bravo, tata, bravo! Mai mult nu merge încolo, numai că știe el că poate să sară. Vine aici, Zeus, o văzut iară câinele. Zeus, lasă cuțul, hai. Cât poate el să sară? Că nu, el încă nu a notat, că am văzut că ieri când e apă mare deja se dă înapoi, trage și nu vreau să-l forțez. Să se învețe el cu apa, să nu-i fie frică de apă, știi, asta e cel mai important. Ce frumos aleargă! Noi ne-am împrietenit la mare, Salut! Pedrică și cu Claudiu. Atunci. Vă pupăm pe toți. Și el e copilul lui Claudiu, Sebi. Hai, Zeus, la tata, hai da! Hai da, tata, hai da! Hai, dragoste, hai! Cine-i frumosul lui tata? Doamne, Doamne, ce țanțu și copilul meu! Ia, ce țanțu și Zeus, da? Zeus, da? El este Zeus, îi căutăm o fetiță, că el încă nu a fost la împerecheat. Are 2 ani. Are 2 anișori Zeus, da? Și îi plac fetele numai. Și apa îi place la Zeus, da? Să nu bei apă, tata, că nu-i bună apa asta. E sărată, da? Coada nu și-a udat-o, ce are grijă de coada lui. Ia, întrece pe Sebi, întrece pe cheamă. Pe el aleargă. Îi place, vezi? Doi copii. Păi nu-s copii. Păi, nu, dar ei doi. Sunt Păi doi normal că sunt copii amândoi. Păi da. Că și el are 2 ani, e copil încă. Bravo, tata! Vezi că i s-a pus lesa, s-a ridicat? Bravo, tata! Eu nu m-am dat tricoul jos, că am zis că să mă dau Cu cremă, da? cu bronz, că nu... Da, că după aia mă decojez tot. Bravo, Zeus! Fugi cu el să-l obosești. Că altfel nu stă liniștit pe plajă. Poți să încerci mai mult unde e apă mai mare, puțin. Mai încearcă așa 2-3 metri încolo. O, că mi se udă telefonul celălalt. Zeus! El îi se scutură. Hai da la tata, hai da. Hai tata, hai. Bravo tata, hai. Bravo, dragoste. Zeusul meu frumos. Cine-i copilul lui tata frumos? Cine-i frumos lui tata, a? Zeus? Da? Cum face Zeus? Cum face Zeus? Nu vrei să faci? Nu vrei să te dezmierzi? Nu se dezmeară Zeus, nu? Nu fuge, n-are treabă. Îi place să fugă, îi place la nebunie să fugă. Poți să-i spui la Sebi, na, că nu vreau eu să-i spun sau să crezi că îi impun, să evite, știi, la copii. Mai bine că nu știi ce reacție are, știi?
Să ai grijă. Să nu, Să ai grijă la copii, să eviți, știi? să nu pună mâna nimeni pe el Nu sau știi copii. ce îi Da, se nu știi pare. ce reacție are sau se sperie sau ceva. Nu. Te uiți să nu ajungă. Habitat străin. Da. Nu vrei să nu ajungă. L-ai oprit, ca să-l schimbi pe viitor ca stând. Hai, uite, vezi aici? El se uită acum după eu. Ăla mic. Da. Și îți cauți pe cum îl liber aici, vezi? Ce ai văzut, Zeus? Ai văzut fetița, tata? Ai văzut fetița aia mică de pe plajă? Da, tata. Să uite, da, de el n-am văzut acum. Ai văzut fetița de pe plajă, tata, da? Fugi cu el până la țărm, vii înapoi, să-l prostești, că el crede că mergi după aia. Mai trebuie să dai și prostială. După aia să meargă să bea apă. Da, da. Ieri au încercat de vreo 2 ori, au luat nagă. El nu știe că au văzut că Are acolo castronul. Ce tata? Faci baie, tata, da? Nu te bagi la apă mai mare, ți frică? Dacă vrea el, Te mușcă apa, Zeus.